faptul că este un interes, un interes sporit către acest domeniu și ne bucurăm faptul că centrul se află la Rădii de Sus și una din personalitățile marcante care a stat la fondarea acestei activități în Republică este și domnul Chitenco. Să menționez faptul că probabil Republica Moldova este una din unicile țări care are un program de dezvoltare în acest domeniu și nu fără, să zic, participarea și insistența domnului Chitenco lângă cadrul academic. Într-adevăr, dacă anul trecut la conferința 6 aici noi am fost onorați mai mult de reprezentanțele cadrului academic și a oaspeților noștri de biscotare, astăzi vedem că predomină cei ce au îmbrățișat acest domeniu din această specialitate, vor, au intenția de a dezvolta, a planta, crește și realiza, a se gândi la un marketing cât mai eficient și să zic că mă bucur faptul că în raionul Fălești acest interes îl au, spun, un număr nu chiar așa de impunător, dar totuși peste 400 de hectare plantații vorbește ceva cu atenție sporită în acest domeniu și de fiecare dată când se petrece această conferință sunt fețe noi cei ce vorbește despre interesul sporit, mai ales la tine. Deci este o șansă de a-ți crea un viitor, de a îmbrăța deci un business, spunem așa, și m-ar fi bucurat faptul dacă vedem astăzi atenție Ministerului Agriculturii și nu numai, fiindcă gândesc că partener ne-ar fi și ar putea fi și Ministerul Sănătății, deoarece acest produs are o importanță curativă naturalistă și ar fi acel indicator care ne-a dat posibilitatea să promovăm pe piață acest produs. Eu vreau să vă încurajez pe cei incipienți să doresc succes celor deja care au pus baza în acest domeniu. Vă zăudați să doresc succes conferinței și să ne întâlnim cu cât mai frumoase rezultate la conferința AUPA. Succes!